Fiți binecuvântați, iubiți frați și surori, în această frumoasă după amiază de toamnă. Revin la Geneva după 24 de ani. Spuneam asta și aseară, că în iunie 1990, pe când Iliescu aducea minerii în piața din fața Universității din Galați, eu împreună cu un frate de-al nostru, un alt gălățean, eram aici la dumneavoastră. Am cunoscut atunci pe câțiva dintre dumneavoastră, de cei care mi-am amintesc, este familia Baciu, care ne-au onorat să ne găzduiască în acea împrejurare și mă bucur să vin, să vă revăd, să vă văd pe cei mai mulți pe care cu siguranță nu v-am întâlnit atunci și să-l regăsesc aici pe Laurențiu și familia lui. Noi considerăm, dacă îmi permite Laurențiu să spun asta, că pentru zona de est a României este o pierdere că el a venit aici la dumneavoastră. Dar dacă pentru lucrarea lui Dumnezeu din Geneva și pentru dumneavoastră este o binecuvântare, ce să facem? Acceptăm și pierderi, așa? Dar ne rugăm ca Dumnezeu să-l folosească aici pentru slava sa și pentru zidirea bisericii sale. Amin. Și pentru ca granițele Împărăției lui Dumnezeu să se extindă tot mai mult aici. Apropo, e cineva din Galați pe aici? Exista un cântec pe vremuri care spunea singur, trist și părăsit. Nu vreau să mai fiu, nu? Acum 24 de ani eram singur. Acum sunt împreună cu soția mea, avem 3 copii, cum vă spuneam, venim din Galați. Păstoresc Biserica Emanuel, biserica pe care am început-o acum 15 ani cu un grup de credincioși, care am fost gata să plătim prețul începerii unei lucrări noi. Pentru aproape 4 ani de zile ne-am întâlnit într-un cort pe care l-am așezat pe proprietatea unde acum este clădirea în care ne adunăm. Era foarte interesant. Când noi începeam slujba, cei din blocurile vecine aveau 2 alternative. Porneau televizorul foarte tare sau participau împreună cu noi la slujbă. Mi-amintesc de un cadru didactic din biserica noastră care povestea că într-o zi în cancelarie, directorul zice: domnule, e foarte interesant ce se întâmplă în jurul blocului meu, zice. Au pus câțiva tineri, așa credeam că suntem tineri. Și eram, și suntem, scuzați-mă. Au pus un cort acolo și în fiecare duminică dimineața, zice, ăștia se apucă de cântat. Cântă așa de frumos. Zice, tot ce fac este să-mi deschid geamurile larg și să particip împreună cu ei. Ne-am mutat după aceea pentru 8 ani de zile într-o clădire unde ne-am adunat pe 2 etaje în același timp. La etajul 2 transmiteam cu un videoproiector ceea ce se întâmpla la etajul 1. Și apoi am construit lângă această clădire demisolul sanctuarului, unde acum ne adunăm cu toți. Suntem probabil în jur de 350-400 care participăm la slujbele regulate ale bisericii noastre de duminică dimineața. Dar, comparând cu numărul gălățenilor care nu cunosc pe Domnul, suntem foarte, foarte puțini. Din sânul bisericii noastre, Dumnezeu ne-a ajutat și în jurul Galațiului am plantat 10 bisericuțe, acolo unde pornesc în fiecare duminică echipe care slujesc oamenilor care au descoperit și unii continuă să descopere frumusețea cunoașterii Domnului nostru Iisus Hristos. Suntem într-o zonă foarte interesantă. Spun interesantă pentru că în ultimii ani, dacă combinatul siderurgic, dacă cumva vă mai amintiți că în Galați era un mare combinat siderurgic construit, pornit din 62, cred că, de Dej și consolidat de-a lungul timpului, pe platforma aceasta lucrau 50.000 de oameni, aproximativ. Astăzi mai lucrează cam 8.000 de oameni. Asta face ca să nu reușim să botezăm în biserica noastră cât trebuie să plece din biserica noastră în alte orașe sau în vestul Europei. Ceea ce este pentru noi oarecum produce situația asta un fel de emoție mixtă. Pe de o parte ne întristăm că oamenii cu cel mai mare potențial, în care am investit și în care am avut speranțe, când sunt gata să slujească, nu mai pot face pentru că se mută. De cealaltă parte, trăim bucuria faptului că Împărăția lui Dumnezeu este mai mare decât biserica locală. Și asta se face că ne așteptăm ca acolo unde Dumnezeu îi duce să îi folosească și să fie cumva expuși la dorința lui Dumnezeu de a fi martori ai Lui în contextele în care El îi așează. Spuneam că contextul nostru este diferit de a celor mai mulți dintre dumneavoastră pentru că
Noi suntem doar români acolo și, după cum probabil știți, la tot le avem cu frații romi. Asta face ca majoritatea să spună: noi suntem creștini, voi cine sunteți? Și în acel context oarecum vitreg și respingător, Dumnezeu ne-a așezat încredințându-ne un mandat. Știți, în 1963, în Dallas, în Statele Unite, murea împușcat fostul președinte al Statelor Unite, John Kennedy. 2 ore mai târziu, lumea întreagă a știut că președintele Americii este mort și s-a știut și cine l-a împușcat. Și foarte interesant că la 2000 de ani distanță după moartea Domnului nostru Iisus Hristos pe cruce, există oameni, cel puțin în zona noastră, care nu știu încă de faptul că Iisus a murit pentru ei. Și sunt convins că sunt astfel de oameni și în alte localități și în alte zone geografice ale lumii. Și în acest context Dumnezeu ne-a dat un mandat. Mergeți și faceți ucenici. Acum, cred că vreo 3 ani în urmă, am avut un concert pe care l-am ținut în Teatrul Dramatic din Galați. Mă rog, noi nu putem face evangelizări în biserică, pentru că nu știu cum e în altă parte. La noi nu prea vine oamenii. Trebuie să ducem noi la ei. Și asta se face că trebuie să găsim metode relevante prin care să putem ajunge unde sunt ei. Și în cadrul acelui concert, la un moment dat au venit 2 tinere și au intrat în sală și la sfârșit l-au abordat pe un frate de-al meu care a moderat seara și l-au abordat foarte abrupt și a spus: auzi, voi sunteți penticostali? Zice, da. Și a urmat o întrebare care l-a șocat pe fratele meu. Zice, dar voi penticostali gândiți? Zice, cum așa? Zice, eu din ceea ce am văzut pe YouTube, spune această fată, educată de altfel, destul de educată, am realizat că penticostali în general nu gândesc. Dar zice, așa cum te-am văzut eu pe tine spunând ceea ce ai zis astăzi aici la Teatru Dramatic, parcă ești diferit. Și apoi și-a expus mărturisirea de credință, care suna cam așa. Eu în Dumnezeu nu cred. Nu știa să articuleze faptul că are o gândire postmodernă. Mai târziu a conștientizat asta. Dar a spus cam așa. Eu în Dumnezeu nu cred. Biblia nu cred că e cuvântul lui Dumnezeu. La voi, la biserică, n-am să vin niciodată. Ok. Dar ce aș vrea să vorbesc cu voi. Și am început închirind o sală în cadrul Muzeului de Istorie din Galați, cursuri de apologetică intitulate Îndrăznește să gândești. De ce crezi ceea ce crezi? Și mă rog, printre participanți a venit și această fată. Și mi-amintesc la lecția despre relativism versus adevăr absolut, că a fost o tensiune foarte mare în sala aceea și a fost atât de evidentă gândirea postmodernă pe care a îmbrățișat-o tânăra aceasta. Când s-a terminat lecția Este Biblia Cuvântul lui Dumnezeu, cred că a fost a 4-a, 5-a întâlnire la care ea a participat, a spus așa: la voi la biserică nu vin, în Dumnezeu nu cred, dar m-ar interesa și pe mine o carte din asta, cred că vreau să o citesc. Aș putea să am una? Și a primit cadou o Biblie. Au mai urmat câteva întâlniri și la lecția Este Iisus Dumnezeu, zice, deși nu cred în Dumnezeu, aș vrea să-L cunosc pe acest Iisus al vostru. Și într-o dimineață, la una dintre slujbele noastre, am văzut-o împreună cu prietenul ei. Zat undeva în spate de tot. Participat la întâlnirea la care ea s-a așteptat, că va întâlni foarte multe ciudățenii. La sfârșitul slujbei a venit la mine și m-a salutat și mi-a zis: la voi toate slujbele sunt așa de interesante? I-am zis: nu, asta a fost una specială, că ați fost voi. Celelalte sunt mai obișnuite așa. Fata aceasta bâșbuie. Participă la întâlnire. Am creat o asociație așa numită Pro Veritas pentru a fi prezenți în licee și în Universitatea din Galați. Și e acolo. Începe să descifreze ceea ce înseamnă viața creștină. Dacă vă aduceți aminte de ea, rugați-vă pentru ea. V-am spus povestea asta pentru a vă ajuta să înțelegeți contextul în care noi trăim. Și
Faptul că noi credem cu tărie că nu la voia întâmplării suntem acolo. Mă rog, nu știu dacă fratele Baciu mai ține minte, dar când noi am fost în iunie 90 aici, dumnealui ne-a provocat dacă n-am vrea să rămânem în Elveția. Și ne-a zis că ne poate ajuta să mergem la, mă rog, acel centru unde refugiații sau cum eram, nu știu, puteam ajunge. Am făcut un lucru pe care nu l-am făcut niciodată în viața mea. În camera în care ne-au cazat, m-am rugat și am spus, Doamne, oare chiar vrei să rămân în Elveția? Și după ce m-am rugat, am făcut 2 bilețele. Pe unul am scris da și pe unul am scris nu. Și am zis, ok, hai să văd ce bilet nimeresc. Mi-a căzut biletul cu da și am zis, Doamne, nu cred asta. M-am mai rugat o dată. Nu cred că l-am zis asta atunci. Și m-am mai rugat o dată și am zis, ok, hai să mai trag o dată biletele astea. Și mi-a căzut tot da. Mi-a zis, Doamne, în inima mea n-am nicio pasiune care să fie în acord cu bilețelul meu. Mă duc acasă. Mă duc acasă pentru că cred că Tu m-ai așezat acolo. Pentru o vreme. Și mă bucur că în acel context, așa cum am spus, puțin cam neprielnic, pentru noi este un privilegiu să reprezentăm valorile Împărăției lui Dumnezeu și să putem fi relevanți într-o societate în care relativismul a ajuns la cote alarmante, manifestându-se cel mai bine în ceea ce se poate numi relativismul moral. Ok, aseară am încercat împreună cu dumneavoastră să ne uităm la chemarea pe care Dumnezeu a făcut-o bisericii sale, și anume aceea de a face ucenici. Nu am pretenția că am mers prea departe. Poate am atins un pic suprafața apei încercând să o tulbur. Astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu și cu îngăduința dumneavoastră, aș vrea să merg, poate nu neapărat un pic mai departe, dar să încerc să mă uit cu dumneavoastră la un tablou mult mai mare. Și să vedem aici visul lui Dumnezeu, ucenicia, ca mod de viață. Este foarte important să înțelegem vremurile în care trăim. Cineva spunea că există 3 tipuri de oameni în lume. Oameni care creează istorie. Când ei trec prin lumea asta, lucrurile se schimbă și în urma lor se va scrie istoria. Există a doua categorie de oameni care doar mărturisesc că ceva se întâmplă. Ei observă că în timpul existenței lor vremelnice pe aici, ceva se întâmplă în lume. Și există a treia categorie de oameni care se întreabă: s-a întâmplat ceva pe aici? Dacă vreți să deschideți împreună cu mine Biblia la 1 Cronici, capitolul 12, versetul 32, vreau să citesc pentru început acest verset. Din fiii lui Isahar, care se pricepeau în înțelegerea vremurilor și știau ce trebuia să facă Israel, 200 de căpetenii și toți fraților erau supuși sub porunca lor. Foarte interesant cum sunt descriși acești oameni. Înțelegeau vremurile. Știau ce trebuie să facă Israel. Erau lideri, se spune despre ei că erau căpetenii. Și toți ceilalți frații ai lor erau sub stăpânirea lor, sub autoritatea lor. Adevărata întrebare a filozofiei nu este de unde venim, nici încotro ne îndreptăm, ci mai degrabă unde am ajuns. Ei bine, la această întrebare vă invit să reflectăm împreună și vom survola pentru început presupozițiile originilor în Geneza și apoi destinul omenirii așa cum este prezentat în Apocalipsa. Visul lui Dumnezeu și mandatul creației. Din veșnicie, înainte de a fi timpul și cosmosul, Dumnezeu a avut un vis. Un vis mult mai mare decât visul predicatorului de culoare din Statele Unite, Martin Luther King. Probabil că vă amintiți, el a rămas în istorie prin frazele acelea pe care le rostește în momentul în care negrii erau cumva la marginea societății. I have a dream. Am un vis.
Și visul lui a făcut ca astăzi, în Statele Unite, să existe un președinte de culoare. Dar Dumnezeu, din veșnicie, a avut un vis mult mai mare decât visul meu sau visul dumneavoastră. Cuvintele rostite de Dumnezeu în Geneza, capitolul 1, versetul 26 până la versetul 28, sunt cu mult mai importante cu cât ele comunică pentru prima dată visul lui Dumnezeu. Și în timp ce în versetele acestea ni se prezintă visul lui Dumnezeu, ni se comunică misiunea încredințată primei familii. Modul în care Dumnezeu se aștepta ca prima familie să împlinească visul lui Dumnezeu aici pe pământ. Am așteptat mult și am primit puțin. Adam și Eva. Să citim textul din Geneza, capitolul 1, versetul 26 până la versetul 28. Apoi Dumnezeu a zis: să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, el să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate târătoarele care se mișcă pe pământ. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său. L-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu a zis: creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l și stăpâniți peste peștii mării, peste păsările cerului, peste orice viețuitoare care se mișcă pe pământ. Sunt versete foarte cunoscute, cred eu, de fiecare din cei ce sunt aici prezenți. Dar ele vine și dau sens și semnificație atât vieții umane, cât și căsătoriei. O bună parte a tradiției creștine vede în textul acesta ceea ce poate fi numit mandatul cultural. Presupoziția lui Dumnezeu pentru nașterea culturii și civilizației. Ba mai mult, această perspectivă asupra mandatului creației este sprijinită de faptul că secole mai târziu, în exersarea independenței de Dumnezeu, omul pune bazele unei culturi și civilizații seculare sau cetatea omului, turnul Babel. O citire mai atentă a acestor versete ne obligă să ne amintim că mandatul dat de Dumnezeu primei familii create după chipul și asemănarea sa a fost să umple tot pământul cu fii și fiice de Dumnezeu. Creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul de oameni care să semene cu mine. Dacă prima pereche ar fi îndeplinit mandatul acesta, produsul finit al muncilor nu ar fi fost turnul Babel, ci mai degrabă Civitas Dei sau Cetatea lui Dumnezeu. Cea mai bună expresie a visului lui Dumnezeu este în Evrei, capitolul 2, cu versetul 10. Și Dumnezeu spune aici: se cuvenea în adevăr ca acela pentru care și prin care sunt toate și care voia să ducă pe mulți fii la slavă. În contextul acestor versete, devine evident că viața umană și căsătoria au sens și semnificație doar dacă în cadrul lor se realizează scopul pentru care a fost create, și anume răspândirea chipului lui Dumnezeu pe pământ. Umplerea pământului cu chipul lui Dumnezeu. Și aici găsim articulat care este... Ai ajuns prea departe cu slide-ul. Încă unul sunt în urmă. Mulțumesc. Și aici găsim, de fapt, menirea pe care Dumnezeu i-a încredințat-o familiei. Dar prima familie, după cum știți, falimentează. Datorită ascultării de șoapta amăgitorului, visul lui Dumnezeu este umbrit pentru secole. Și iată că omul, în loc să răspândească chipul său pe pământ, chipul lui Dumnezeu pe pământ, reușește să înmulțească o altă imagine care aduce durere și dezastru. Dar Dumnezeu are un vis. Și Dumnezeu nu renunță la visul său. Și Dumnezeu alege un alt om, o altă femeie,
și o ia de la capăt. Am așteptat puțin și am primit mult. Avram și Sara. Și Dumnezeu îl cheamă pe Avram și pe Sara din Irakul de astăzi, din Ur, și promite acestuia că din el va face un neam mare. Geneza, capitolul 12, cu versetul 1 până la versetul 3. Și Dumnezeu spune că va binecuvânta familia lui și prin această familie toate familiile pământului vor fi binecuvântate. Dar Dumnezeu alege o altă familie. Pentru că El țintește să-și împlinească un vis pe care îl are încă din veșnicie, pentru că Dumnezeu nu va renunța la visul său. Avram este ales pe baza ascultării sale de Dumnezeu. În Geneza, capitolul 18, de la versetul 17 până la versetul 19, Dumnezeu cumva vine să ne ajute să înțelegem că în preștiința sa știa că Avram va asculta de poruncile lui Dumnezeu și va învăța pe copiii săi să asculte de Domnul. Dar Dumnezeu vine și alege un popor prin care încearcă și în măsura în care poporul acesta rămâne sub ascultare de Dumnezeu, reușește să creeze un neam de preoți care să slujească tuturor națiunilor pământului ca mărturie a lui Dumnezeu. Dar așa după cum știți, poporul acesta pe care Dumnezeu îl formează prin familia lui Avram, și el va ieșua. Pentru că au întors spatele mandatului pe care Dumnezeu l-a încredințat. Dar Dumnezeu are un vis la care nu renunță. Și dacă există un eșec al lui Israel sau un efect al celei de-al treilea generații, putem aici să vedem că până și cei aleși pot influența împlinirea visului lui Dumnezeu. Și iată cum descrie Pavel în Romani, capitolul 2, cu versetul 24, această stare. Căci, din pricina voastră, și se adresează evreilor, din pricina voastră este hulit numele lui Dumnezeu între neamuri. Dar Dumnezeu alege un alt Adam. Și la un moment potrivit în istorie, când condițiile sunt îndeplinite, Dumnezeu vine și reiterează visul său. Și iată că lumea este pregătită pentru ca acest al doilea Adam să vină și să împlinească visul lui Dumnezeu. Există o limbă de largă circulație care e la vremea aceea prezentă peste tot. Limba greacă. Și acum engleza astăzi este limba cu care poți oriunde să ajungi în lumea aceasta. La acea vreme era limba greacă. Biblia, Vechiul Testament, este tradus în limba greacă, Septuaginta. Și în felul acesta, cuvântul lui Dumnezeu poate ajunge până la marginile pământului. Se creează așa numita Pax Romana, când pacea romană din interiorul granițelor Imperiului Roman creează condiții pentru a se dezvolta o infrastructură, acele drumuri romane, care mai târziu sunt folosite de evangeliști pentru ca Evanghelia să ajungă până la marginile pământului. Rog, pentru mine când mă uit la ceea ce se întâmpla atunci când Hristosul trebuia să vină, mă determină să mă gândesc la lumea noastră. Lumea noastră care pregătește niște condiții mult mai, cum să vă spun, dezvoltate decât poate erau atunci. Avem și acum o limbă de circulație internațională. Avem internetul care creează acest Global Village. Toată lumea este pusă la un loc și ceea ce se întâmplă într-un colț al lumii aproape instantaneu este cunoscut peste tot. Avem această globalizare, și probabil că dumneavoastră înțelegeți mai bine decât noi, multiculturalismul, care parcă îi aduce pe oameni în același loc. Și mijloacele de comunicare și infrastructura fac ca mesajul Evangheliei să poată fi răspândit cu mare repeziciune. Dar la împlinirea vremii, spune Galateni, Dumnezeu
L-a trimis în lume pe Fiul Său pentru că avea un vis pe care trebuia să-l împlinească. Și Dumnezeu spune în Romani, capitolul 14, cu versetul 11, pe mine însumi mă jur. Adevărul iese din gura mea și cuvântul meu nu va fi luat înapoi. Orice genunchi se va pleca înaintea mea și orice limbă va jura pe mine. Cu sau fără aportul descendenților lui Israel, cu sau fără aportul primei familii, visul lui Dumnezeu va deveni o realitate. Dar mandatul cultic este reiterat în ceea ce... mandatul creației este reiterat și de data aceasta capătă sensul de mandat cultic. Ultima oară când Dumnezeu întrupat pe pământul acesta vorbește în persoană oamenilor, omului din lumea aceasta, Dumnezeu îi transmite acest mandat cultic, care este: mergeți și faceți ucenici din toate neamurile. Și iată-l pe Ioan ce spune în Apocalipsa, capitolul 7 cu versetul 9. După aceea, m-am uitat și iată că era o mare gloată pe care nu putea să o numere nimeni. Din orice neam, din orice seminție, din orice norod și de orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe cu ramuri de finic în mâini. Observați visul lui Dumnezeu împlinit în Apocalipsa? Oameni din orice neam, de orice seminție, din orice norod, de orice limbă. Apocalipsa, capitolul 5, cu versetul 9, spune așa: și cântau aceștia din toate neamurile. Și cântau o cântare nouă și ziceau: vrednic ești tu să iei cartea și să-i rupi pe cețile, căci ai fost junghiat și ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele tău oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și de orice neam. Nu știu ce este în sufletul dumneavoastră când citiți împlinirea visului lui Dumnezeu. Dar pentru mine toată istoria lumii acesteia parcă capătă sens. Realizez că ea se desfășoară în căușul palmei lui Dumnezeu. Și nimic nu este la voia întâmplării. Și Dumnezeu își împlinește acest vis. Și în seara aceasta Dumnezeu te întreabă: care este visul tău? O casă mai mare? O mașină mai bună? Mai frumoasă sau mai luxoasă? O vacanță mai lungă și cât mai departe de casă? O biserică mai mare? El nu te întreabă care este visul tău pentru că arde de nerăbdare ca să ți-l împlinească, ci mai degrabă El vrea să-ți descopere care este visul Său ca să te facă parte a visului Său și să trăiești cu semnificație pentru lucrurile care într-adevăr au valoare. De unde știm lucrul acesta? În 2 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 15, Apostolul Pavel spune așa: și El, Hristos, a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Frații mei, am o întrebare pentru dumneavoastră. Ați fost răscumpărați de Hristos? E vreunul răscumpărat de Hristos aici? Atunci, conform acestui verset, dumneavoastră și cu mine nu mai putem trăi pentru noi. Existența noastră nu poate fi determinată doar de lucrurile din dimensiunea aceasta orizontală. Ca să ajungem la sfârșitul vieții și să spunem, precum Solomon în cartea pe care o scrie, numită Eclesiastul: și când m-am uitat sub soare, am constatat că totul este o deșertăciune a deșertăciunilor și goană după vânt. De ce? Am avut un vis al meu pe care am vrut să mi-l împlinesc și am făcut tot ce a ținut de mine ca să împlinesc visul meu. În seara aceasta, Dumnezeu vine și spune că El are un vis. Și El vrea să te facă și să mă facă parte a visului Său. Dar Dumnezeu nu va renunța la vis. El îl va îndeplini. Știți, câteodată noi predicatorii cădem în capcana aceasta și spunem cam așa: fraților, Dumnezeu are nevoie de voi. Și dacă nu faceți voi lucrarea aceasta, se pierd oamenii din Geneva, mor românii de aici. Nu este așa.
Dumnezeu nu are nevoie de niciunul dintre noi. Dumnezeu este autosuficient. El nu depinde în existența Lui nici de mine, nici de dumneavoastră. Și dacă mâine toți oamenii ar deveni atei, Dumnezeu nu s-ar schimba, ar rămâne același. Este o onoare, în schimb, cea pe care Dumnezeu ne-o face, că ne invită să fim parte a visului Său. Nu este ceva care să-mi permită mie să spun, Doamne, ce ai face Tu dacă n-aș exista eu? Asta dovedește o abordare umană și chiar mai mult decât umană, păcătoasă. Dumnezeu vrea să-și împlinească visul și și-l va împlini. Și într-o zi, Apocalipsa, despre care am citit puțin mai devreme, va fi împlinită. Cu sau fără aportul meu? Cu sau fără participarea dumneavoastră? Dumnezeu își va împlini visul acesta. Și acum, întrebarea noastră este, ok, ce trebuie să facem noi? În secolul 21, în Geneva sau la Galați, sau oriunde în lumea aceasta ne așează Dumnezeu, trebuie să înțelegem misiunea bisericii sau ce trebuie să facă biserica. Și când spun lucrul acesta, avem câteva lucruri pe care vreau să le aduc în atenția dumneavoastră. În primul rând, misiunea bisericii este propovăduirea Evangheliei. Știți, eu când eram mic, auzeam frații care deseori vorbeau despre faptul că Domnul va veni foarte curând. Și era un freamăt așa în biserică, se poate să vină la noapte. Ești gata? Mi-amintesc chiar, cred că eram în vacanța din clasa 1 spre clasa 2, mă jucam în curtea bisericii, dar era geamul deschis și cineva, cred că a prorocit și a spus că Domnul vine foarte curând. Și eu m-am gândit în mintea mea de copil, Doamne, dacă vii până să termină vacanța, ce bine. Scap pe clasa a 2. Mă rog, între timp am albit. Domnul n-a venit pentru că El nu-i dependent de mine în desfășurarea planului Său, ci cu siguranță, la vremea potrivită, El va veni. Dar există un mod în care eu și dumneavoastră putem să grăbim venirea Domnului. Știți asta? Probabil că o știți. Matei, capitolul 24, cu versetul 14, spune așa. Evanghelia aceasta a Împărăției va fi propovăduită în toată lumea. Și apoi continuă versetul spunând, atunci va veni sfârșitul. Dumnezeu vă cheamă pe mine și pe dumneavoastră într-o lume debusolată și nu contează unde trăiești. Ca să constați că omul are aceleași nevoi, pentru că omul a fost creat de Dumnezeu cu aceste nevoi. Nevoia de siguranță și de semnificație care pot fi împlinite doar în El. Și în contextul acesta suntem chemați în împlinirea misiunii noastre să predicăm Evanghelia. Apostolul Pavel foarte frumos enunță în 1 Corinteni, capitolul 1, cu versetul 17. De fapt, Hristos m-a trimis nu să botez, ci să propovăduiesc Evanghelia. Nu cu înțelepciunea vorbirii, ca nu cumva crucea lui Hristos să fie făcută zadarnică. Misiunea bisericii este să predice Evanghelia, dar nu se oprește aici. Misiunea bisericii este să facă ucenici. Acesta este mandatul pe care Domnul Iisus îl dă bisericii sale. Matei, capitolul 28, versetul 19 și 20. Duceți-vă și faceți ucenici. Cum? Botezându-i numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățați-i să știe tot ce v-am poruncit eu. Așa scrie. Asta e marea încredințare, marea însărcinare. Am citat-o în mod greșit, în mod intenționat greșit. Și învățați-i să știe tot ce v-am învățat eu. Aici scrie așa, și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu. Și asta este problema mea și a dumneavoastră în generația aceasta. Pentru că am redus ucenicia la un exercițiu care ține doar de transmitere de informații și asimilare de informații. A face ucenici presupune să transform viețile oamenilor. Misiunea noastră este să facem ucenici din toate neamurile sau din toate națiunile. În timp ce mergeți, faceți ucenici. În timp ce mergeți, transformați lumea din jurul vostru. Dar haideți să ne uităm un pic la situația prezentă. Aș vrea să observăm că
atât în ceea ce privește mandatul cultural, cât și în ceea ce privește mandatul cultic. Biserica, cel puțin acum, pare că a eșuat. Și am câteva slide-uri care vorbesc despre lucrul acesta. Dacă dai pe următorul, te rog frumos. Și încă unul. Uitându-ne la acest eșec demografic, vreau să urmăriți următoarele slide-uri. O cultură. Apropo, câți de aici aveți mai mult de 3 copii? Ok. Câți aveți 3 copii? M-a scris și eu, că și noi avem 3. Ok. Să vedeți de ce am adresat această întrebare. O cultură nu se poate repopula mai mult de 25 de ani cu o rată a fertilității, a natalității, mai mică de 2,1 copii pe femeie. Mergi un pic mai în față, te rog frumos. Și mai în față. De câteva clicuri. Ok, următorul. Ok, ca în următorii 25 de ani, o cultură să existe, presupune ca rata natalității în acea cultură să fie de minimum 2,11 copii pe femeie. De-a lungul istoriei, rata natalității, când rata natalității a fost de 1,9, niciodată cultura aceea n-a mai putut fi redresată. Când rata fertilității sau natalității a fost de este de 1,3, este imposibil să se mai poată corecta. Pentru că ar necesita între 80 și 100 de ani. Acum, pronosticurile demografice sunt întotdeauna discutabile. Pentru că ele presupun că lumea este statică. Și, mă rog, de aici se pornește atunci când se fac calculele acestea. Dar vreau să vă uitați la următorul slide. Ce se întâmplă în lumea noastră. Mai dă-te rog pe un enter sau pe... S-a terminat ceva? S-a blocat. E ok. S-a blocat natalitatea, da. Problema e că nici eu nu mi-am notat lucrurile astea, dar sumarizez acum spunând că rata natalității în Europa este de 1,2. Puteți să anticipați cum va arăta Europa peste ani? Dacă avem 2 părinți, da, mulțumesc. Uitați acolo, Franța are 1,8. Din păcate nu am luat-o pe a Elveției, dar sunt sigur că o puteți găsi cu un search simplu pe domnul Google, care le știe pe toate. Puteți afla chiar și până să termin slujba, care e rata natalității aici în Elveția. În România, cred că următorul slide spune că rata natalității este de 1,2. Este imposibil să se mai inverseze lucrurile. În România, rata mortalității este mai mare decât rata natalității. Și nu uitați, România este printre puținele țări din Europa în care creștinismul evanghelic este reprezentativ. Ca să putem popula universul cu fii și fiice de Dumnezeu, ar trebui să fim în stare să spunem ceea ce zicea cândva Gaddafi. Nu este nevoie de cruciade evanghelistice. De fapt, Gaddafi a spus cam așa, îl parafrazez. Nu trebuie să mai cucerim Europa cu sabia. Ne vom duce acolo și doar ne vom înmulți. Și Europa va fi a noastră. Cum putem noi câștiga Europa și lumea pentru Dumnezeu, pentru Hristos? Probabil făcând 2 lucruri. Să ne împlinim mandatul cultic, mandatul creației și mandatul cultic. Doar în modul acesta putem să asigurăm o perpetuare a unei culturi în care valorile creștine sunt prezente. Ce trebuie să înțelegem noi în acest ceas al istoriei în care trăim? Ce am putea face? Care sunt implicațiile pentru generația noastră?
Pentru că vrem, nu vrem, constatăm că există un eșec misionar și unul demografic. Și ne întrebăm cum putem să reparăm lucrurile. Păi, simplu. Să facem copii. O să spuneți, vii la noi să ne înveți să facem copii? Nu țin asta. Nu cred că o femeie trebuie să facă copii până nu mai poate. Dar ca să poți să păstrezi nivelul acesta, trebuie să ai minim 3 copii pe familie. La unii de să spun spor la treabă. La alții o să spuneți prea târziu, e ok. Recuperează nepoții. Dacă vrem să păstrăm lucrurile în dinamica în care această cultură, această civilizație mai continuă să existe. Dar nu este suficient atât. Mandatul nostru este să facem ucenici. Oriunde suntem, în Geneva sau în România, sau în Africa, sau oriunde ne trimite Dumnezeu, chemarea noastră este să facem ucenici. Haideți să ne întoarcem la modelul lui Iisus. Nu știu, am uitat să te întreb. La o jumătate este nu știu, nu? La 900? Nu sunt convins, cred că ai fost politicos cu mine. Noi nu mințim. Nu mințiți în biserică, nu? Haideți să ne uităm la modelul lui Iisus. Ce face Domnul Iisus? Vine în lumea asta și petrece timp cu mulțimile mari. Dar pentru toți cei care citiți Evanghelia, cu siguranță ați realizat că cel mai mult timp Iisus nu petrece cu mulțimile. Și în cadrul mulțimilor, El are un grup mai mic, de 70 de ucenici. Cu aceștia petrece timp mai mult. În cadrul celor 70 de ucenici, El are un grup mai mic, de 12 ucenici. Și aici își investește viața Lui. Iar în grupul de 12, El are un grup de 3. Petru, Iacov și Ioan. Și acum, o întrebare care stăruie în mintea mea este următoarea. Dacă Iisus, care este Dumnezeu, n-a avut o metodă mai bună de a face ucenici, de ce aș crede eu că-s mai priceput decât Dumnezeu și aș putea să fac ucenici folosind o altă metodă decât metoda sa? Ucenicia nu este o opțiune. Spuneam aseară că atunci când Dumnezeu ne cheamă să ne mântuiască, nu ne cere nimic. Când ne cheamă, în schimb, să fim ucenicii Săi, ne cere totul. Pentru că a fost plătit un preț pentru noi și din acel moment noi nu mai suntem ai noștri. Suntem ai lui Dumnezeu. Și aici este contextul în care noi trebuie să învățăm că toți suntem chemați să fim slujitori, făcători de ucenici, preoți ai lui Dumnezeu. Fiecare dintre noi avem un altar care începe din familie, locul de muncă, neamurile, cei cu care dezvoltăm relații în mod natural, oriunde Dumnezeu ne trimite. Acela este altarul nostru. Ce face un preot? Păi îl ia pe omul păcătos și îl duce la Dumnezeu prin mijlocire. Și apoi îl ia pe Dumnezeu nevăzut și îl aduce păcătosului. Și aceasta este chemarea mea și a dumneavoastră. Nu de puține ori noi ne simțim confortabili în biserici. Am învățat un limbaj al nostru, un comportament pe care îl numim ok, creștinesc. Și pierdem din vedere faptul că sunt oameni care pierd fără Hristos. Anul acesta am încercat sau încercăm o provocare foarte serioasă pentru biserica noastră și anume fiecare credincios să devină un părinte spiritual. Ce înseamnă asta? Să se roage pentru 2 oameni, să caute contextele potrivite în care să-L prezinte pe Hristos. Că dacă te duci direct la El și spui trebuie să te întorci la Dumnezeu, că dacă nu te duci în iad, te poți duce acasă cu conștiința liniștit că ți-ai făcut datoria, dar omul ăla nu primește. Presupune să dezvolți o relație cu El. Încredere. Și după ce se dezvoltă această relație de încredere, numai după aceea poți să începi să-i vorbești despre Domnul. Că dacă ușa este închisă, omul nu-i pregătit să primească. Să se roage, să conducă și să poarte de grijă pentru cel puțin 2 oameni într-un an. Este o provocare serioasă.
Nu știu cum va fi anul viitor. Am creat un manual special al Părintelui Spiritual. L-am dat credincioșilor. Ne-am făcut cu toții o listă cu oamenii pentru care ne rugăm. Și am făcut un gest care poate pare puțin nebunesc. Înainte de a pune mocheta peste pardoseala din demisorul în care noi suntem acum, am ales să ne rugăm și să postim 3 zile cu toată biserica pentru cei cu care avem relații. Și în cea de-a 3-a zi am venit fiecare cu marcare permanente la noi. Și am îngenunchiat pe pardoseala aceea și ne-am rugat pentru ei. Și apoi le-am scris numele oamenilor pentru care ne rugăm. Oameni cu care dorim să dezvoltăm relații. Oameni pe care dorim să-i conducem la Hristos. Oameni pe care dorim să le purtăm de grijă. Oameni în care dorim să investim și să facem ucenici. Și apoi a pus mocheta. E o provocare serioasă. Cumva, eu cred că Dumnezeu se așteaptă să ne ridicăm din starea în care ne găsim și să întreprindem ceva. Dumnezeu a investit ceva. Uitați-vă la lumea seculară. Uitați-vă la universități, la seminarii. Mă rog, există locul acela unde profesorul se adresează multor studenți. Dar apoi există un cadru mai mic unde se întâmplă seminarizarea. Și apoi există laboratoare unde se practică. Imaginați-vă pentru o clipă că între noi există aici un medic chirurg care a luat toate examenele cu 10. N-a fost la nicio oră de laborator, de practică. Lucrează la cel mai bun spital din Geneva. Și unul dintre dumneavoastră aveți o problemă gravă în familie. V-ați duce la medicul acesta care a luat toate examenele cu 10? Probabil că nu. Îi lipsește practica. Dragii mei, nu vreau să fiți supărați că vă spun lucrul ăsta. De multe ori creștinismul nostru este teoretic. Și gravitează doar în jurul a ceea ce se întâmplă aici. Dar a face ucenici, a fi ucenic al lui Hristos și a face ucenici, presupune să ai această imagine largă. Dumnezeu are un vis. Și Dumnezeu oricum și îl împlinește. Cu aportul meu sau fără aportul meu, El și îl împlinește. Într-o zi, cerul va fi plin de oameni din toate semințiile pământului acestuia. Voi fi eu în stare să plătesc prețul, renunțând poate la confortul meu, la, știu eu, ceva ce mi-aduce satisfacție. Și nu e neapărat rău să ai satisfacție pe pământul acesta. Dar există ceva care trebuie să fie mai presus de orice. Împlinirea mandatului, misiunii pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o. Și, dragii mei, ucenicia începe din familia noastră. Din relația cu soțul și soția noastră și apoi din relația cu copiii noștri. Pentru că eu nu cred că societatea aceasta poate avea copii mai buni decât copiii credincioșilor. Credincioșii reușesc atunci când rămân dependenți de Dumnezeu, ancorați în Scriptură, reușesc să transmită un sistem de valori pe care lumea aceasta nu-l are. Chipul lui Dumnezeu în copiii noștri, care ajung în societatea aceasta, oriunde îi trimite Dumnezeu, trăind cu impact, schimbând situația. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Poate că trebuie să faci ceva. Nu știu unde trebuie să începi. Dar ceva trebuie să faci. Noi avem pe unul dintre pastorii noștri care se ocupă cu misiunea acum în județ. Ștefănică este numele lui. Într-o zi, ca în cele mai multe zile, eram în biserică și asculta slujba. Și la un moment dat, mă rog, el povestește asta că se întâmpla în timp, tatăl meu a fost pastor și eu sunt copil de pastor. La un moment dat, tata în mijlocul unei predici ar fi spus: stați aici și vă îngrășați în timp ce nenumărați oameni mor fără Hristos. Deci el în acel moment a fost ca o mahramă care s-a dat deoparte de pe ochii mei și a spus: este exact ceea ce fac eu. Nu fac absolut nimic, vin la biserică, mentalitatea consumeristă. Dăm să mănânc. Am muncit toată săptămâna, hrănește-mă.
Ca apoi să plec acasă și să revin duminica următoare. Deci el a început o frământare profundă în sufletul meu și am spus, Doamne, eu trebuie să fac ceva. Și mă rog, Dumnezeu l-a ajutat și împreună cu echipe care l-au susținut, astăzi slujește ca pastor în vreo 5 biserici. Și cam toate sunt plantate de el. Pentru că într-o zi și-a dat seama că trebuie să facă mai mult. Nu știu ce-ți spune Dumnezeu în această zi. Ați venit într-o țară frumoasă. Într-o țară care vă asigură probabil lucrurile necesare traiului dumneavoastră. Și lucrul acesta este foarte bun. Dumnezeu să vă binecuvânteze în continuare. Dar în timp ce vă bucurați de toate astea, există o chemare mai înaltă care le întrece pe toate celelalte. M-am gândit de nenumărate ori la oamenii din biserica unde eu slujesc. Ce privilegiați sunt. Mă gândesc, de exemplu, la profesorii din biserica noastră, care în fiecare zi slujesc ca preoți la 30 de copii. Sau 25, sau cât mai sunt clasele acum. Și transmit valorile lui Dumnezeu acolo. Mă gândesc la medicii din biserică, sau cadrele medicale în general. Ce privilegiu ai să poți să fii alături de un om care, când este bolnav, are nevoie de ceva special. Și să fii întruparea lui Hristos lângă el. Și în timp ce administrezi medicamentația sau, știu, îl operezi sau îl consiliezi, nu știu ce-i faci, să poți să-i aduci speranță. Să-l poți duce pe Hristos. Nu știu câți dintre dumneavoastră îl cunoașteți sau ați auzit despre Ravi Zacharias. Este o minte briliantă, un indian care trăiește acum în Statele Unite, în Atlanta, unul dintre cei mai mari apologeți ai lumii creștine. Știți care e povestea acestui bărbat, astăzi la 60 și ceva de ani, care vorbește cu o autoritate care îi deschide ușile la toate universitățile mari ale lumii acesteia? La 16 ani, trăind într-o familie a unui ofițer militar indian, a constatat că viața nu are rost. Și într-o zi s-a închis în baie și a luat toate medicamentele pe care le-a găsit în casă și le-a înghițit. Și în ultimul moment, familia a reușit să o ducă la spital. Și în timp ce era în spital, internat, a venit un domn la el. A venit cu un Nou Testament. Gedeon. Ați auzit de organizația Gedeon. Și mama lui Ravi Zacharias i s-a adresat celui care a venit cu Nou Testament. Domnule, nu de asta are nevoie fiul meu acum. Lasă-l în pace. Care bărbatul acela deschide Noul Testament și citește din Evanghelia după Ioan și zice, Doamnă, fiul dumneavoastră tocmai de asta are nevoie acum. Și a citit versetul acela care sublinează faptul că cine îl are pe Hristos va trăi și nu va muri. Și a lăsat acel Nou Testament, acelui adolescent confuz, care nu găsea rost vieții. Am ascultat la începutul acestui an pe Ravi Zacharias spunând că cel care a adus Noul Testament este bătrân. Și într-o zi l-a sunat și a spus, îți datorez foarte mult. Dacă la acel moment nu erai tu cu Noul Testament în spital, eu eram pierdut. Aș vrea să vin la tine să te vizitez. Și a urmat răspunsul bătrâneului și a spus, Ravi, te urmăresc cu multă plăcere. Pe YouTube, pe anumite televiziuni creștine. Realizez că tu ai o chemare specială de la Dumnezeu. Nu este cazul să vii până la mine să mă vezi. Folosește timpul acela pentru a continua să te adresezi oamenilor. Un lucru îl realizez. Cred că am trăit în lumea aceasta pentru acea clipă când în spital ți-am dat Noul Testament. Eu niciodată n-am să pot să fac ceea ce faci tu. Dar Noul Testament pe care eu ți l-am dat, când tu ai vrut să-ți pui capăt zilelor, te-a făcut un om al lui Dumnezeu care are impact asupra lumii. Merită să trăiești în felul ăsta? Să renunți poate la confortul acela de a-ți petrece timpul
doar pentru tine și să investești în alții? Hristos ne cheamă să facem ucenici. Și este un preț care trebuie plătit. Și Iisus vorbește în Evanghelii în nenumărate forme de prețul pe care trebuie să-l plătim. Ca în cele din urmă să spună că atunci când cineva s-a apucat să construiască un turn, trebuie să-și facă bine socotelele dacă are cu ce să-l termine, pentru că dacă se apucă și nu-l termină, va fi desconsiderat. Și în seara aceasta Dumnezeu te invită să construiești turnul Lui, nu turnul Babel. Împărăția Lui, nu împărăția ta, a mea sau a lumii acestea. Împărăția Lui care este veșnică. Așteptându-ne ca într-o zi să putem cânta și noi împreună cu mulțimea aceea care nu poate fi numărată, prezentată în Apocalipsa, din orice neam, din orice seminție. Și avându-i acolo pe oamenii care au fost atinși de Hristos, consolidați în credința lor, maturizați, echipați și trimiși în lucrare, datorită faptului că am știut să ne punem la dispoziția lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Am să închei cu, cred că e povestea lui Taylor, sper că nu e încurc pe misionari ăștia. El spune la un moment dat că în Anglia, în biserica în care el participa în mod regular, pastorul a venit un anunț și a spus: fraților, China are nevoie de noi. Are nevoie de ajutorul nostru. Și, mă rog, a lăsat coșurile să curgă, să circule printre rânduri și au făcut o colectă. Și când s-a terminat colecta, pastorul a continuat spunând: frații mei, China are nevoie de noi. China are nevoie de ajutorul nostru. Și ușierii au mai pus coșurile încă o dată. Taylor se pare că era la cor. Și în momentul în care coșul a ajuns în dreptul lui, el a făcut un gest. S-a urcat în coș. Și a spus: Doamne, dacă China are nevoie de mine, eu în seara aceasta decid să mă dedic. Sunt aici, fă ceea ce vrei. Nu știu spre cine te cheamă Dumnezeu, dar sigur sunt oameni în viața ta cu care în mod natural ești în relație. Nu trebuie să faci niciun efort special, nu trebuie neapărat până la capătul lumii. Deși dacă Dumnezeu îți cere asta, du-te. Dar sunt oameni care sunt acolo și care au nevoie de a-i uceniciza, de a-i crește, de a-i conduce mai întâi la Hristos și apoi de a-i crește. Lasă-te folosi de Dumnezeu. Vreau să ne rugăm. Cred că e potrivit. Nu știu ce vreți să-i spuneți lui Dumnezeu, dar aș vrea să vă ofer posibilitatea ca fiecare dintre dumneavoastră să-i răspundeți lui Dumnezeu. Așa cum credeți că este potrivit. De să ne ridicăm în picioare. Vreau ca fiecare dintre noi să ne rugăm.